Și iată că aproape am ajuns. În câteva minute ne vom opri la dealer să ridicăm MT-ul. Este o vreme puțin cam umedă azi. A plouat ieri foarte mult. Iese puțin soarele, se pare, și o să vedem cum o să fie drumul, primul nostru drum, să facem și noi primul drum, să vedem cam cum arată noul MT. Abia aștept să ne arătător și imediat acum voi intra și ne vom parca, să vedem ce și cum, și cam asta este. Cam am ajuns. Ne-am oprit și vedem cum o să fie. Sunt foarte nerăbdător, Ne auzim mai târziu. Big day, big day. Hey, yes. Big day, big day. Happy? Happy. At least it's decent weather. Yeah, It's not bad. it's gonna get worse, I think, around 3 o'clock. But you're okay for now, I think. The wind is starting to. It's not bad. Later will rain, but it's okay now. Then I'll go for a ride. Perfect. Need to make my inner kid happy. That's true. They'll look after you now. Yeah, Just sure, to sure, see sure. No what's worries. okay. Okay. No worries. So, Yeah. we have just a couple of things to go through. We've got a card in there. If you have any questions, we've got a discount card for any future incidentals. Okay. We've got a service book. So just when you're coming in to do your first service, just bring this in with you and we'll throw a stamp on it. And Okay. you'll be good to go. And then just of course your manual as well. Key here, that's your immobilizer key. So never use that on the bike, even though it does look cool. It's if you lost the other keys, we can use that to code you. Oh, okay. So nice and handy. Oh, A okay. couple of different Oh. little guys with it. So yeah, we're good to go. Other than that, I'm just going to print your receipt off on the system here, and then we'll bring your bike out for the big reveal. Perfect. Can't wait. Here, Thank you. Yeah. Oh, hey. How are you? Hello. Good. Good. Oh. Looks so good. So you have a bit of a double jeopardy situation with the wind at the moment. So just be very careful coming out. Yeah, it's so nice. So nice. Can't believe it's mine. Waited long enough for it. Yeah. Yeah, it looks great. Everything is just exactly the way you'd want it. Yeah. It looks amazing. Bring it up a little bit here for obligatory photo. No, it's. There you are. Thank you very Are you happy enough to be in the photo, or would you prefer not to be? It looks great alone. Perfect. That's great. Congratulations. Yeah, thank you very much. A lot of people will do this just even around here with the wind. I'd be a little bit more apprehensive about doing any slow speed stuff, particularly if I'm getting used to the bike. Yeah. But
Yeah, I would say probably the name of the game today will be get her home, and then when the wind Yeah. comes in tomorrow afternoon, then take Yeah, her yeah, home. yeah, yeah. If you're kind of if it's slow speed and then you're adjusted to be in the balance on the bike, and then you get a gust at the same time, it might Yeah, spook yeah. you and you might go over. So Yeah. might be no harm to just Yeah. point it in the direction of home with that wind. Yeah, it's a lot of wind, and I'm not so confident for today, Yeah. so I better stay safe than sorry. Definitely. Let me just get that transaction finalized for you. I'll bring out your Yeah, receipt. sure. And this is for you guys. Thank you very much. That's very Thank kind you. of you. I'm very happy with that. Well, look, Yeah. that's a lot to do with taste. Yeah, thank you. Get it out It's quick. great. Yeah, sure. Mamă, cum arată. Just wanted to give you a receipt as well. So we've emailed that out to you as well, of course, Alex, Sure, but just so you have it. Thank you. No worries. Can I have a picture with it? Absolutely. Yeah. We're the one in the cargo pictures. Just Perfect. Thank you. Thank you very much. No, it's okay. Thank you. Have a good day. Safe home. Thank you. Astăzi avem o motocicletă de prezentat. Yamaha MT-07, modelul 2026. Este o motocicletă fantastică, frumoasă, agresivă și puternică. În weekend am avut plăcerea să mă bucur de ea, a fost o vreme cât de cât frumoasă și am făcut și o mică escapadă, am mers pe pistă, am cunoscut și niște oameni faini, m-am distrat și am zis dacă tot este o vreme frumoasă și azi, cât de cât însorită, am zis să vă prezint această minunăție și să vedeți ce accesorii avem, cum arată și să vedem și cum merge la drum. Este fantastică. M-am bucurat de experiența cu ea. Este o motocicletă foarte fun. Și ce să vezi, a început să plouă, dar noroc că aveam câteva cadre luate dinainte și m-am gândit că ar fi bine să trag acele cadre ca să fiu totuși precaut cu vremea. Și uite că a fost bună treaba. Am luat niște cadre înainte să încep prezentarea, iar apoi, când să mă apuc de prezentare, mare ploaie. Asta este, așa se întâmplă. Dar am zis, hai că ne mutăm aici în studio, facem treaba frumos, prezentăm motocicleta, accesoriile ce mai sunt și toate cele și o facem drăguț și să vedem ce avem pe motocicletă montat și vă mai spun alta despre ea. Păi, pe partea de protecție am ales să pun niște standbars de la Impactec, băieții din America, sliderele de furcă, bobins pentru stand spate și protecții pentru manetele de ambreiaj și frână sunt de la Evotec. Pe partea de control și confort am ales să schimb cu manete gels pentru ambreiaj și frână. Am mânuțele cam mici, undeva la mărimea 9 pentru mănuși și sunt foarte, foarte bune, ușor de reglat, extraordinar de confortabile. Plus, pentru mânerele încălzite am ales OM-ul de la Yamaha. La capitolul estetică și protecție suplimentară am adăugat protecții pentru rezervă, pentru că după 1000 de kilometri am protecția din mijloc puțin zgâriată de la haine. Așa că este o investiție foarte bună. Grila de protecție pentru radiator, masca de far și deflectorul de vânt. Iar la final am ales pentru performanță și sunet quick shifter și evacuare completă a Krapovic. Cam astea sunt accesoriile pe care le-am instalat eu pe această motocicletă și
Țin să spun că toate acestea au fost instalate de către cei de la Danfai și le mulțumesc pe această cale, vă mulțumesc foarte mult. O echipă foarte profi, foarte amabilă, chiar și pe partea de service am fost uimit de rapiditate. Super mulțumit, vă mulțumesc frumos. Huge thanks to the team at Danfai Yamaha for fitting all these accessories. Professional, friendly, fast, and somehow they made the whole process look easy. I'm super mega happy with the result. The bike came in stock and left better dressed than me. I have to admit this. Thank you. Hats off for you guys and wish you all the best. Despre motor mai pot spune că are un meniu super simplu și ușor de navigat. Găsim în partea stângă un joystick, sus, jos, stânga, dreapta și un buton de home return, după cum se vede, plus butonul de moduri. Îl găsim pe partea dreaptă, avem 3 moduri, sport, stradă și custom. În meniu mai găsim TC, Traction Control, foarte bun pentru vremea rea și știm foarte bine de la HD Vlog ce înseamnă Traction Control, butonul acesta de TC. Mai avem și control pentru mânerele în călduri, cum le zic eu, dar la momentul acela nu le aveam instalate pentru că nu le aveau pe stoc și le-am ales pe cele de la Yamaha. Sunt în 3 trepte de încălzire. La treapta a 3-a te ard prin mănuși. Eu le folosesc undeva la treapta a 2-a pentru vreme rea, să zic între 5 și 10 grade și sunt foarte mulțumit. Motocicleta nu are cruise control, doar MT-09 are acest cruise control. L-am condus și pe acesta și este foarte fain, foarte agresiv, foarte puternic. Sunt totuși 119 cai și se simte diferența de 45 de cai plus forță. Super, super, super mișto. N-am ce să zic. Acum arată din față. E genial cum arată de aici. Este super. Dar arată într-un fel. Arată foarte fain. Foarte mișto cum arată. Super. Super calm. La temperatură. Să vedem cum se simte. Sistemul complet Akrapovic adaugă undeva la 1.5 cai putere, cam pe acolo se învârte, dar adevăratul câștig este la sunet, look, greutate mai mică și feeling mai plăcut la accelerație. Nu o să devină altă motocicletă, sub nicio formă, dar o să pară mai premium și mult mai vie. Cam asta este cu acest MT-ul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share, un comentariu și să vă abonați. Mulțumesc frumos pentru tot, cam asta este, până data viitoare, să aveți grijă de voi, să ne auzim cu bine, să ne revedem cu bine și toate cele bune. Ciao, ciao!
That's the fun! Oh my god. I only have one more section up.